astăzi o să facem un videoclip în care o să ne punem noi două 3 întrebări și avem câte 3 încercări la fiecare. Întrebările va fi, bineînțeles, despre noi. Pierzătorul, ăsta, câștigătorul, o să-i spună o provocare pierzătorului. Iar dacă câștigăm amândouă, o să ne dăm provocări una la alta. Să începem! Prima întrebare. Pe cât sunt născută? Pe 9 februarie. Exact. Culoarea mea preferată? Albastru. Roz. Da. 3 animale preferate? Este tarantula. Tarantula ar fi insectă. În fine, atunci e șarpele. Da. Câinii. Da. Și iepurii. Omul. Pisica. E bine atunci. Se pare că câștigătoarele suntem amândouă. Așa că trebuie să ne dăm o provocare una altuia. Să-i dăm drumul cu prima provocare. Haide! Eu te provoc să te duci la Rareș la poartă și să strigi cât de tare poți Rareș și când răspunde el să te pitești. Ok, hai să-i dăm drumul. Deci aici este casa lui Rareș și aici suntem noi. Uite, să râzi și. Rareș!